Șoferii nu se dau bătuți, au ieșit din nou în stradă, zeci de conducători auto au pornit în coloană pe Bulevardul Ștefan cel Mare pentru a protesta față de scumpirea vinietei. Astfel de manifestații au mai avut loc în capitală. Șoferii s-au adunat mai multe seri la rând în piața Marea Dunării Naționale pentru a-și declara nemulțumirea că sunt majorate costurile vinietei. Guvernul a avizat pozitiv proiectul de lege în acest sens, iar acum Parlamentul va decide dacă noile prețuri vor intra în vigoare.